Bună și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi ne jucăm Minecraft și avem un invitat special pe Cristi34 Silica M5. E Cristi34, să te mai la el. Voi începe și eu acest videoclip. Te rog că eu n-am intrat pe hartă. Era cu începe un video. Silica. Salutare, oameni buni și bine v-am regăsit la un nou episod. Avem aici un invitat bun. Bună, sunt Dadi 2.0 Silica. Să urmăriți canalul lui și al lui Nicu. Să urmărești canalul meu și doar lui. Mie nu prea mi pare. Așteaptă. Abia și intrat. Trebuie să aștepți, băi, Silica. Cum tu ai linie așa pe... Băi, moțule. Cică mine. Da, bă, tu ai aici linie, uite așa. Doar o hartă. Nu mai e... stai mă, că noroc că aveai pe aia la antă. Nu știu, știați să încarcă mai greu? Și la mine și la mine. Eu, ca să faci nu știu ce hartă, stai să facem și 3000 de blocuri, că nu se știe eu cu video ăștia. Bă, uite, mi-apare, dar în 20. Eu o să pun pauză până când intru pe hartă. Sincer și eu. Hai că am intrat Piggy Da, Pong. am intrat pe mapa lui. Aici, mă spare în casă. Stai, vină bă să mă bați. Că mă zici că-i căcatic. Mă, fugi, mă, lângă mine aceea. Fugi. Uite-te la seteadul scroc Mickey Mouse. Musca Mickey Mouse. Mickey Mouse. Hai, ce față are? Uite-te la casa mea, uite pe ăștia, pe Ioni. Cum vii. Hai la magazin. Să vezi că e mica. Are față de diarie. Uite la mine cu manetă. Nu știu ce skin am, cred că am skin de Steve, nu? Nu, nu pe ăsta, că mă am Ce eu. dracu trebuie să... Te-ai de manetă și îți dă pe mica, dar pune-o la loc, că trebuie pentru survival. Pune-o la loc, de unde lipsește. De aici lipsește. Tu vrei să iei toată pâinea? Hai bă, că uite, eu am dat să de Minecraft. Mamă, ce mișto e și... Uite-te bă, eu am dat să de Minecraft, dau. Bă, dar vreau să zic ce. Ce? Ajută-mă și pe mine cu X-ul ăla pe imagine, că nu știu. Vrei tu să iei X de la, să nu mai dai așa, să vadă. Deși nu mai vrei asta. Nu mai vreau căcatul ăla, de ce? Vrei să iei X de asta. Vezi că unde e X-ul acolo se sparge. Știu acolo. Dai touch și dai split control și stai. Video, să-ți arăt ceva. Vrei să vezi o păpușică de asta? Da. Când te pui pe shift, vrei să vezi asta? Nu. Sau cu zbor. Da. Am dat pe off ca să nu te mai ascunde și stai pe shift. Vezi ce mișto e. Arătă-mă unde la fel. Știu. Bă, nu, tu arăți așa. Uite, Mamă, ce mișto e. uite cine este vânzătorul. Citește numele. Ioan. Uite, așa, căcată iese fum. Așa să... Zici de ce? Ce dracu e cu rângulem ăla? E, lasă-le frumos. Ăla zboară... Lui succes. Bă, de ce întors invers? I-am pus un nume. Glum, cu doi dămuși glumoare. Uite, XXX căcat. Cine l-a creat că el este un căcat? Bă, deci... Aia și fum. Că s-a căcat așa. Vum! Știi, XXX rip. Auzi? Bă, dar vreau să te întreb un lucru. Deci... Cel pe Mickey Mouse. Trebuie să fiu să te adă ăsta, ești scroc dacă mai Mickey Mouse. Hai că pe nasul lui. Ce faci, mă? Ți-am zis că dacă mă superi, deci dacă nu mai aduci cadou, îți luăm nasul. Da, am proșcat aia. Mamă, ce mișto e că... Asta e tot? Da. Uite, am pus și steagul României și Bradul. Uite Bradul. Uai, e greu. Vino un beci. Spate.
Dar să le facă te arunc pe geam. Ce-ți bun? Bă, aproape că am uitat să găsim pe prieten. Mamă, cum e, bă, când am pus ăsta pe față. Bă, vreau și eu avion. Minecraft ăsta. Ia din ce? Bă, ți-a murit ăsta. Ți-a murit aici, spugat. Uite-te, ca să iei mai cartea de unde începe. Din ăsta. Uite, satul se numește Căzănești. Căzănești? Populație mult, an 2022 și creatorul de anii Populație mult. Uite, ia de aici, din ăsta. Scrie populație mult. Nu sta pe și bă. Uite pe ăștia cum să dau. Și până la pistă. Bă, plecat. Până la pistă de Bă, curse. nu știu ce pleacă asta de geamă. Uite, vezi, pistă de curse. Aici cei mai antrenați săteni. Bă, îmi pleacă asta degeaba așa. Se pare că cei mai antrenați săteni au murit. Trebuie să punem mai în carton. Bă, ce are, bă? Bă. Bă, ce are, bă, îmi ia. Bă, eu am încercat să-mi iau Minecraft să spart pe jos. Uite, să spart pe jos. Bă, buni. Aaa. Bă, să iar e la ușă. Bă, bun, aici hadică bă. Deci am văzut că am aură. Ia, eu nu văd niciun aur aici. Se pare că casă este aur. Mă ajut, urțule. Hai, pot. Bă, nu pot să mă urc să pot. Ba da, uite, e aici încă o scară. Nu merge. Uite, mă. Uite, vezi, mai e o scară. Și de mor. Aici încercăm să fac scaun. Nu, trebuie un scaun de la modern, fain. Nu vrei să-ți fac eu un scaun? Da, fă-l. Nu te rog. Să-ți mai handicapat. Fac eu un nou model de scaun. Ba, ai cum? Sau unde? A, da. Ia-ți un băi de une. Oricine. Te-ai uitat pe ea? Cum am bâlbăit, mă? Ideile astea. Așa și ți-ai zis niște idei unicale. Nu știu, bă, mi se spar blocurile astea. Mai bine facem un hartă nouă. Bă, asta e. Zici că e calculatorul de ăla de calculat, nu zici că e calculator. Hai să intrăm pe hartă. Altă hartă care să Ha, ne vrei pe mă? atunci ai. Cam atât și cu acest episod. Dacă v-a plăcut, sper să dați un like și pa, pa. Și la mine, nu. Nu, Tu ești în oraș. sunt. Așa, am intrat pe harta lui. A, uite, casa, hopa, de grișoară, s-a bubuit-o și-a omorât-o și... A. Uite și pe ionul ăsta.
Bă, tu ce vrei, bă? Bă, eu sparg spawn-ul. Nu-i bun. Păi oricum poți să spargi oricum. Și eu vreau să... Ăla face lag. Că se spawnează prea mulți ori. Aici punem căcat. O, e bine. Mănâncă, bă, ai grijă, bă, că-l bădă că eu aș face tudel. E turate de casă. Ia tu, bă, poți să... Mă, ce faci, mă, aici, la calculator? Ce facem? Ce facem la calculator? Încă un pas, bă, și eu aici. Dă-l afară. Sau mă. Ești, bă, puturosul. Bă, nasul. Chiar că e nasul. Bă, ca cap de hârtie igienică. Acum stau eu aici. Pune-de tu. Bă, am deschis calculatorul și acum vin. Și Poate mi-a distrus setup-ul de gaming. poate. Poate. Băi, e râs de capăt. Chiar că râs de capăt. Ia să vedem aici. Dan 2.0 așa. Cu 12 și Adriana. Păi doar treabă, dați băi. Șteptule. Păi da, gen, dacă voi v-ați pus... Ai înțeles tu ideea, așa, da. Da, stai bă că mai spun eu unul. Stand-up 2. Stand-up, ce că vine? Stand-up 2. Și ăsta. M-am abonat după celălalt canal. Celălalt canal. Pune tu acolo. Și ar fi o mare onoare dacă s-ar abona mai mulți la canalul meu. Mare onoare, ca să nu pe geam. Ce cu casa asta e a mea? Mersi. Bă, și Cică, mă pui două paturi. Ce face asta de are două paturi? Are gagică. Și asta se dează noaptea, face... da, eu mă gândeam la altceva, da. Mergi și asta. Ideea mea e mai faină. Oh! E întuneric, așa că nu merită întuneric, așa că faci mai întuneric. Faci tu? Bine, fac eu. Da. Așa se vede și la tine? Da. Ce dracu s-a pus căcatul ăsta? Deci că e donator. Care dozează bani. Nu înțeleg cine îmi trimite asta. Mă, dar dar nu mai joc cu Free Fire. ce Free Fire. Tu? Taci! Adică... Taci! Deci că ești bobă de-aia morocădoasă. Taci! Ce mai e și asta, bă? Bă, cum dracu e pe ușa asta? Nu știu. A, uite, Te mă. descurci. O, nu. Am vrut să sar pe geam, dar m-a dat cu capul de el. Mă bate aici cu piciorul. Faci un... O știi, băia mea, Îți fac un XXX tentațion de marțiat? Marțian. De că vrei. Îmi trebuie lână. De unde să vezi de lână? Am eu lână, Maro. O vrei? Stai că îmi trebuie și asta. Și asta. Am eu lână, asta. Maro, o vrei? Încă nu. Vreau să fac ceva. Știi că am eu lână, Maro, o vrei? Dance, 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 I'm a stop up a dance. Waka waka, Sandra mea, Sandra mea, this is the Africa. Ușa să frica. Ce dracu e asta, mă? Poropopilniță, ce e? Nu, e măgar. Mă căcat.
Și căcatul ăsta ce e? Ăsta chiar zici că e căcat. Ce e bă ăsta? E gelatinos. E căcat gelatină. Exact, ai ghicit. Aaa, s-a provat căcatul, du-te dracu că mirosea căcat. Nu știu, e un fel de slime, așa zici că e. Păi asta este, slime. Dracu știe. Mă stai și nu te uita la ce construiesc. Apropo, eu nu știu. Nu știu toți mobii după Minecraft, pentru că sunt prea... Atunci ești noob și tu mă bătaie. Ce mă stai și mă bătaie. Vino să vezi ce am construit. Stai puțin. E ceva fericit. Nu, încă nu veni. Orice-i desenat acolo, o să nu prea mă interesează, pentru că... Ba te interesează, vină acum. Stai puțin, cam de să fug la Super Hulk. Vină repede, mă, să vezi. Ce? Doar nu are căcat. Ba, am ghicit, e căcat. Păi, uite bă, zăbește. Uite ăștia bădâcă. Eu să... Uite bă, ăsta bădâcă. Ba, nu mă căcat. Unde duc un capac în față. În spatele meu. Cam asta a fost episodul. Hai, pa,